Imagini de ultimă oră din capitala Statelor Unite, la Washington, acolo unde capitala, orașul a fost introdus în stare de lockdown, da, stare de alertă, după ce protestatarii susținătorii lui Donald Trump au intrat în clădirea Congresului, Capitol Hill, au luat-o cu asalt, au intrat până în sala de plen. Senatorii americani au fost evacuați, vicepreședintele Statelor Unite Mike Pence a fost evacuat de serviciu de securitate. O situație extrem de tensionată, vedem imagini în direct. Presa americană vorbește despre un coup, despre o lovitură, nu neapărat o lovitură de stat, ci o lovitură prin care, repet, susținătorii Trump au blocat certificarea alegerii în funcția de președinte a lui Joe Biden. O ședință convocată formal, constituțional, pentru a valida alegerea lui Joe Biden în funcția de președinte a Statelor Unite a fost practic blocată, a fost oprită de protestatarii lui Donald Trump. Donald Trump a făcut declarații acum câteva ore în fața susținătorilor, spunând că nu va recunoaște niciodată victoria lui Joe Biden. Mike Pence, vicepreședintele lui Statelor Unite, i s-a cerut de către Donald Trump să nu certifice această alegere. Mike Pence a spus că nu se va opune alegerii și certificării alegerii lui Joe Biden în funcția de președinte. Vedem imagini, sunt imagini fără precedent. Discutăm de cea mai importantă instituție, până la urmă, al democrației americane, ce înseamnă Congresul Statelor Unite, da? Este sediul democrației americane. Congresul american luat cu asalt și ocupat, practic, de protestatari. Sunt lucruri care se întâmplă în direct. Primarul Washingtonului, cum vă spuneam, a decretat starea de alertă, starea de urgență, a blocat orașul Washington și a cerut susținerea forțelor de intervenție a poliției federale. La fel, poliția Capitolului a cerut susținerea trupelor federale, a poliției federale, pentru a proteja și a încerca, probabil, mă gândesc, de a opri valul de protestatari să intre, dar nu știu dacă se mai poate sau sub ce formă s-ar putea ca acești protestatari să fie scoși. Practic, discutăm de mii de persoane, poate de zeci de mii de persoane care au protestat inițial în capitala Statelor Unite, odată cu începerea ședinței solemne a Congresului pentru a valida alegerea lui Joe Biden. Apoi au intrat în Capitoliu, în sediul Congresului, Parlamentul Statelor Unite, de fapt, și l-au luat cu asalt, l-au ocupat. Andrei Niță, jurnalist independent din Statele Unite, este alături de noi prin legătură telefonică pentru a ne comenta situația la cald. În studio, Emilian Isăilă, jurnalist Spot Media. Bună seara, Emilian. Bună seara, Andrei Niță. Bună seara. Mulțumesc pentru intervenție. Te rog să ne dai câteva informații la cald. Ce relatează presa americană? De fapt, care este miza acestui protest? Mai poate bloca Donald Trump alegerea lui Joe Biden? Dacă nu, de fapt, la ce asistăm? Care ar fi consecințele acestor imagini, acestei, practic, luări cu forța a Congresului de către protestatarii fideli lui Donald Trump? Din păcate, pentru Donald Trump, alegerile prezidențiale din Statele Unite s-au încheiat, în special după alegerile senatoriale din Georgia de noapte, în care republicanii au pierdut încă două locuri în Senat. Deci republicanii au pierdut practic Casa Reprezentanților, Senatul și președinția. Donald Trump acum se agață de un fir foarte subțire. O să încercăm, Andrei Niță, te rog, avem o legătură proastă telefonică. Andrei Caramitru, prin Skype, consultant, fost lider USR, se alătură dezbaterii. Evident, suntem în regim de breaking news, vreau să discutăm despre realitățile politice de la București, dar evident, aceste imagini fac înconjurul lumii deja, sunt prezentate de întreaga presă internațională. Bună seara, Andrei Caramitru, mulțumesc pentru intervenție. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Da, sunt imagini pe care le credeam aproape imposibil de văzut în Statele Unite. Cred că aș putea face... Este șocant, dar nu e neașteptat.
În America sunt niște fracturi uriașe în societate și pot să spun am lucrat în firme americane vreo 18 ani în viața mea, deci am participat într-un fel indirect la ce se întâmplă acolo. Sunt niște fracturi foarte dure în societate care nu sunt închise și Trump le-a exploatat, a pierdut mergând prea departe cu tot ce a vrut să facă, a pierdut pe toată linia și acum practic se luptă până la sfârșit, adică vedem așa un fel de transformare într-un Liviu Dragnea. Fac o paralelă poate neideală, să spunem, cu ce se întâmplă la noi. Însă toate lucrurile astea au fost telegrafiate, deci le cam știam ce plan a avut. A încercat să blocheze întâi prin metodele uzuale, da? Să cer să se renumere voturile, când a funcționat, a mers la Curtea Supremă, n-a funcționat, a avut vreo 60 procese, n-a funcționat, a pus presiune directă pe cei care numără voturile, ca și cum la noi cineva ar încerca să pună presiune pe Biroul Electoral Central ca să spună, domnule, nu certific rezultatul, că nu vreau eu. Dar nici asta n-a funcționat. A pus presiune pe Mike Pence să blocheze, n-a funcționat, pe șeful Senatului, care e republican, șeful partidului, practic, nici el n-a mai vrut să mai meargă în zona asta și vedem acum accelerarea la maximă acestei nebunii. Deci, mie ce mi-e teamă, sincer, uitându-mă la imagini, este să nu existe un plan mult mai periculos al lui Trump în care declară legea marțială. S-a speculat foarte mult treaba asta, că asta ar vrea. Și acum câteva zile, cei 10 foști miniștri ale armatei, cum se cheamă acolo, Secretary of Defense, cei 10... Departamentul de care, apărării, da. Da, departament de apărare, deci armata, da? Cei 10 care sunt în viață acum, deci începând cu Dick Cheney și alții care atenție, sunt... Atenție, informație de ultimă oră, Andrei Caramitru, da. Presa americană relatează schimburi de focuri, da? Se trage în interiorul clădirii Congresului, repet, informații difuzate de presa din Statele Unite, de marile televiziuni, focuri de armă în interiorul Congresului Statelor Unite. Te rog, Andrei Caramitru. Da, deci e și greu să reacționez la asemenea informații, dar ce vreau să spun este că cei 10 au fost cumva obligați, aflând probabil din interiorul sistemului ce se discută, să spună că armata nu are voie și ar încălca Constituția americană dacă s-ar implica să blocheze tranziția de putere. Deci acolo se întâmplă ceva foarte periculos în spate și aici e o accelerare imensă. Da? Scuză-mă, sunt fotografiile, sunt imaginile, da, publicate deja de presă cu schimbul de focuri, 3 agenți ai Secret Service, da, SPP-ul american, să îi spun așa, Serviciul de Pază și Protecție al Demnitarilor, vedeți imagini, 3 agenți practic folosind armele de foc, nu e clar în ce context, nu e clar împotriva cui. Trebuie spus că agenții Secret Service înseamnă că au reacționat la o violență, pentru că obiectivul lor este să apere la o violență împotriva unui demnitar, împotriva unui senator sau unui congresmen acolo. Repet, imagini, lucruri fără precedent pe care le ratăm în direct. E și greu să înțelegi ce se întâmplă fiind practic puși în fața unui fapt excepțional, ieșit din comun. E și foarte complicat. Urmărim, producătorii emisiunii, colegii mei urmăresc în direct ce relatează presa americană, ce se întâmplă în direct, să spunem. Vedeți imaginile cu un delay de câteva minute, evident, sunt lucruri fără precedent, repet lucrul ăsta, încercăm să înțelegem ce s-ar putea întâmpla. Andrei Caramitru, spuneai din ceea ce ai văzut, din ceea ce ai citit în ultimele zile, că Donald Trump, fostul președinte, încă în funcție, președintele care a pierdut alegerile, se gândea sau se era o discuție de a institui legea marțială. Ce ar presupune acest lucru? Sincer, nu știu toate detaliile constituționale. Din câte înțeleg, nu prea se poate. Adică acolo armata nu votează pe Constituție. Deci își exprimă legions, cum se spune. Adică lucrează pe baza Constituției. Nu există ca la noi un șef suprem al armatei care decide ce vrea el, da? Deci nu cred că armata va urma, dar nu înțeleg care este ce vrea el la sfârșit să se întâmple Trump, adică care e ieșirea lui, pentru că acum ce se întâmplă, că întreg sistemul american, vorbim de
Senat, întregul Congres, Curtea Supremă, absolut toate instituțiile sunt pregătite de tranziție. Da, deci cine eu cred că fi... e poate singur cu câțiva nebuni care intră acolo cu un fel de mineri, că despre asta vorbim, da? Care el cu minerii lui să schimbe și să preia puterea. Cum? Deci asta nu, încă nu realizez care poate să fie planul lui logic. Povestea asta și cum poate să scape din acest ceva. Sunt consecință. Acești mineri cum a reușit să pătrundă în interiorul clădirii Capitolului? Eu m-am uitat pe imagine, era o protecție extrem de slabă. Deci dacă compar și țin minte ce a fost la noi la 10 august, păi vorbim de, nu știu, de 50 de ori mai puțină protecție. Da? Deci nu știu ce să spun. Într-adevăr, autoritățile din Washington au cerut intervenția Gărzii Naționale și din câte am înțeles... Și a Poliției Federale. Și a Poliției Federale, dar ieri era chiar o discuție, am observat-o, pentru că au fost destul de puține forțe venite dinspre Garda Națională care au intrat în dispozitivul de la Washington și chiar erau autorități locale care se plângeau că au prea puține forțe. Da, vedeți, da, practic a fost luat steagul oficial al clădirii Congresului American într-un balcon, repet, parcă vedem imagini dintr-o țară sud-americană unde se întâmplă o lovitură de stat, un fel de revoluție în direct. E și foarte complicat să relatăm lucrurile astea. Nu se vede niciun dispozitiv de protecție, un dispozitiv de... Da, noi ne-am imaginat și avem imagini acelea cu poliția care păzește Casa Albă, de exemplu. Nu te poți apropia la mai puțin de X metri de o clădire guvernamentală americană. Andrei Caramitru, spuneai că ai lucrat, că ai cunoști ce se întâmplă în Statele Unite. Noi aveam impresia că toate aceste obiective sunt mega păzite, sunt super... Da, protejate de către forțe de ordine, de către serviciile, da, de protecție americane, și vedem cât de ușor a fost practic să fie luat cu asalt și ocupat, cucerit, da, sediul democrației, Parlamentul American. Deci, încă o dată, mai o treabă, ei nu au, cum sunt la noi, o forță de jandarmerie, da? Deci anti-riot, cum contra asemenea revolte, se bazează pe poliție, în mod normal, că nu sunt neapărat specializați pe așa ceva. Deci e posibil acolo să fie o problemă, dar clar că nu au fost pregătiți și ar fi trebuit să fie, pentru că dacă eu mă uit de câteva zile pe Twitter și ce vorbesc cei care se pregăteau pentru demonstrația asta, evident că asta vor face, că se vorbea chiar de folosirea armelor de foc pentru a ataca, deci nu pot să-mi explic lipsa asta de pregătire. Bun. Separat de lucrul ăsta, da, avem și imagini video despre schimbul de focuri din interiorul sălii de ședință a Congresului. Haideți să vedem imaginile, să încercăm să le înțelegem. Repet, sunt lucruri fără precedent. Cel mai probabil agența Secret Service a folosit arme din dotare pentru a proteja demnitari. Silviu, scuze-mă, cred că au tras în momentul în care au intrat în sala de plen, în momentul ăla, pentru că mai erau reprezentanți în sala de plen care nu put, păi n-au da, putut... Păi da, presupun că folosești arma de foc, nu, dacă ți-e pusă viața în pericol sau dacă viața demnitarului e pusă în pericol, că intră unii într-o sală... Da, dar probabil că în momentul ăla acolo au avut loc niște ciocniri, în momentul în care au intrat în sala de plen. Da. Protestatarii, îmi spun colegii care urmăresc imagine, folosesc un fel de rampă, da, pentru a urca la etajele superioare ale clădirii Congresului. Acele rampe care sunt folosite de regulă pentru a curăța geamurile exterioare ale clădirii, lifturile respective, lifturile exterioare folosite pentru a curăța fațada clădirii și geamurile. Da, aceste lifturi sunt folosite pentru a intra în clădirile superioare. Presupun că anumite etaje sunt blocate, amenințări cu bombă, îmi spun colegii, lucrurile astea se întâmplă în direct, le relatăm în funcție de cum primim și noi informațiile. America este lovită de proteste violente încă de la începutul anului, după
declanșarea mișcării Black Lives Matter, dacă am văzut orașe americane în flăcări, acum vedem sediul central al democrației americane, clădirea Congresului, practic devenit sediu, un teatru de război. Vedeți aici, folosindu-se probabil extintoare, extintoare cel mai probabil, că nu par a fi grenade lacrimogene. Nu, au luat extintoarele de pe holuri. Și... avem un cadru mult mai apropiat cu agenții Secret Service folosind pistoalele din dotare. Vedeți, avem imagine în previzualizare, le vedeți acum în direct, practic, doi agenți care folosesc pistoalele îndreptate către o ușă, probabil protejându-se sau încercând să protejeze demnitarii americani, congresmenii sau senatorii, pentru a nu fi agresați. Nu am văzut încă imagini de agresiuni, n-am văzut încă lucruri cu violență întâmplându-se, dar evident, probabil că au aplicat legea, au niște protocoale. Au niște evident. Protocoale, da, și din imaginea respectivă nu se vede dacă s-a, nu știm dacă s-a tras sau nu, efectiv. Dar, da. Deci dacă acum câteva luni, Andrei Caramitru, vedeam orașe importante, mari orașe ale Statelor Unite, lovite de violențe, de incendii, de jafuri, de proteste violente pe străzi, de inclusiv de oameni împușcați de forțele de ordine sau răniți sau omorâți în luptele cu forțele de ordine, vedem, repet, clădirea Capitolului, clădirea Congresului devenit teren de luptă, și de violențe. Cum s-a ajuns aici? Ce interpretare ai tu apropo de ce se întâmplă în Statele Unite? Interpretarea mea este relativ simplă. Ce vedem în America e o schimbare demografică uriașă în ultimii, să zicem, 10 ani. Deci, ce s-a întâmplat este că e prima dată când, de fapt, generația nouă, vorbim de oamenii tineri, este majoritar nealb. Da? Deci vorbim aici de latino, afroamericani și așa mai departe, mult mai urban. Deci o mișcare foarte mare către zona urbană și către minorități, care se întâmplă foarte repede. Oamenii ăștia vor ceva, adică vor mai multe drepturi pentru ei, o agendă mai progresivă. Pe partea cealaltă sunt zonele rurale și persoane mai puțin educate, care rezistă relativ dur la tipul ăsta de schimbare. Trump așa a câștigat, s-a uitat exact la tipul ăsta de oameni care nu erau adresați direct și le-a spus ce vreau să aud. Acum, când au pierdut totul pe linie, asta vedem acum, au pierdut inclusiv Senatul, deci nu mai există niciun fel de putere a Partidului Republican pentru următorii ani, nu acceptă tipul ăsta de schimbare, dacă vreți, al societății într-un fel acolo. Deci e o problemă foarte serioasă și fractura asta, să nu uităm, asta de fapt originea ei vine de la războiul civil american. Să nu uităm că au avut un război între ei cu sute de mii de morți nu așa de mult timp la scară istorică. Și există fracturile astea între state, de exemplu guvernatorul Texasului a declarat oficial că poate ar trebui chiar să se rupă statele astea republicane de statele democrate. Deci avem o fractură extrem de dur acolo. Au mai fost tipul ăsta de fracturi și în trecut, toată perioada în care drepturile afroamericanilor erau puse sub întrebare, cu sprang, după aia toată lupta lor pentru a avea drepturi de bază, și atunci au fost violențe, au fost omorâți, vorba aia, președinți, au fost împușcați. E o societate foarte spartă și, de asemenea, mult mai violentă decât ce avem noi în Europa. E alt tip de societate. Însă nivelul la care s-a ajuns acum, în care se atace centrul democrației americane, este peste orice nivel. Și cred că asta este, de fapt, încă nu vor reuși așa ceva, câțiva minere acolo o să-i trimit acasă și nu știu ce să fac. Este finalul epocii Trump și acestei mișcări, din punctul meu de vedere, pentru că majoritatea americanilor nu cred că poate să rezoneze la o asemenea nebunie. Cum ar fi la istorie pe toată lumea, deci nu pot să imaginez că... Andrei Caramitru, oare ce vedem acum întâmplându-se în clădirea Capitolului nu este o reacție la ce s-a întâmplat acum câteva luni pe străzile orașelor americane cu
mișcarea violentă plecată de la uciderea da, afroamericanului Floyd și tot ce s-a întâmplat. Nu este o reacție, până la urmă, a taberei, adică violența nu a atras violență? Oare? Eu cred că e o radicalizare pe toate părțile, asta este absolut clar. Sigur că sunt cei care sunt de extremă stângă, Antifa, etc., etc., care au dat cu molotoave și au dat cu poliția prin diverse părți, însă n-a fost totuși în capitala țării. Dar au fost, sigur că da. Pe cealaltă parte, nu sunt primele imagini în care niște susținători al lui Trump au intrat în sediu al unui guvern. Au intrat în câteva state, deci în legislatură la nivel de stat, cum țin aminte, inclusiv cu arte, acum câteva luni. Da? Deci, dar au fost lăsați în pace și au plecat acasă. Ei, acum e mult mai grav pentru că au intrat peste senatori și deputați, ca să spunem pe limbajul de la noi, ca să oprească un moment esențial în democrație acolo. Deci e mult mai grav. Se compară cu câțiva oameni care aruncă cu pietre în timpul nopții în fața unei căldiri goale, într-un oraș secundar. O altă problemă, că ar fi bine ca acum cealaltă tabără să nu reacționeze, adică să nu avem suporterii ceilalți, suporterii democrați. Cum scoți, întrebarea mea tehnică, să spun așa, cum scoți, nu știu, câteva mii de protestatari care practic au intrat în Capitoliu, folosești alte forțe de ordine, folosești violența ca să-i scoți din Capitoliu? Eu cred că dacă se ajunge la un singur deces, la o singură moarte de om, să-i spun așa, cred că situația poate evolua extrem de violent, poate de imprevizibil. Foarte violent, mai ales dacă, de exemplu, se mobilizează și cealaltă tabără. Din acest motiv, cred că autoritățile locale din Washington au decretat stare de urgență și au interzis circulația după ora 6 pe străzi și cred că încearcă în acest moment să găsească o rezolvare pașnică. Pe de altă parte, aș observa schimbarea de ton al lui Trump foarte rapidă, de la instigare la violență și atacuri asupra lui Mike Pence și altor republicani care nu au dorit să invalideze voturile. Dintr-o dată, acum le-a cerut protestatarilor să respecte legea, să nu facă acte de violență și să respecte legea, să fie pașnic. Deci, cumva, cred că în acest moment chiar președintele Trump este extrem de speriat de ceea ce se întâmplă. Vedem niște imagini, repet, greu de imaginat, repet, din jurul Congresului, acolo vedeți echipe, da, de forțe de ordine, de intervenție, care practic se luptă, da, cu protestatarii care rup gardurile, da, de protecție, da? Nu se folosesc gaze lacrimogene, nu se folosesc chestiuni de tactică, da? Și Andrei Caramitru făcea o paralelă cu ce s-a întâmplat în 10 august 2018, acolo unde evident s-a folosit forța. Deocamdată nu vedem forțele de ordine americane folosind forța și folosind, da, echipament din dotare specific, tot ce înseamnă gaze lacrimogene. Scuză-mă, dar când au fost protestele Black Lives Matter, intervenția poliției mi s-a părut mult mai dură decât acum. Adică mult, este mult mai dură, da, decât care sunt puși să păzească Capitolul. Exact, da? Adică acolo chiar ai văzut polițiști în acțiune, au tras, i-au târât pe jos. Aici văd că sunt foarte liniștiți. Remus Ștefureac se alătură dezbaterii, sociolog, fost director șef de cabinet al ambasadorului George Meyer de la Washington. Bună seara, Remus Ștefureac, mulțumesc pentru intervenție. Suntem în direct, relatăm ce se întâmplă. Da, bună seara dumneavoastră și telespectatorilor. Bun, ce consecințe crezi că o să aibă evenimentele din această seară, din această dupămasă de acolo, din Washington? Da, sunt imagini, într-adevăr, fără precedent pentru Statele Unite. Mă urmăream și încercam să mă uit și pe, hai să spunem, canale ale dreptei americane, nu doar pe CNN. Noi aici vedem mai mult CNN-ul și preluăm mai mult informații din această zonă mai progresistă.
Și în partea cealaltă, în zona conservatoare republicană, reacțiile sunt de consternare. Am văzut foarte mulți membri ai Congresului republicani, chiar congresmeni foarte apropiați de Donald Trump, care și-au exprimat revolta față de această situație, au condamnat-o în termeni foarte duri și acest lucru, până la urmă, cred că este o atitudine corectă. Dar, într-adevăr, imagini fără precedent, din punctul meu de vedere, ceea ce vedem astăzi va submina puternic baza de susținere a lui Donald Trump. Sunt convins că, până la urmă, sigur, rezultatul alegerilor va fi certificat. Astăzi am văzut o poziție foarte clară a vicepreședintelui Mike Pence, care a refuzat, să spunem, să devină un fel de instrument de forțare a unei nerecunoașteri a rezultatului alegerilor. Mike Pence, dincolo de a fi vicepreședintele lui Donald Trump, este un constituționalist, așa cum e recunoscut în Statele Unite, și și-a exprimat loialitatea față de Constituție, față de regulile democrației americane și, repet, a refuzat să fie un instrument în nerecunoașterea rezultatelor alegerilor. Din acest punct de vedere, ceea ce vedem, aceste imagini absolut șocante, repet, cred că vor afecta în primul rând pe Donald Trump, care din acest moment cred că și-a subminat indirect, sigur, mult speculează că protestatarii s-au dus cumva și la îndemnul său, nu știm acest lucru, dar ceea ce putem să spunem este că orice încercare de a construi o platformă pentru viitoarele alegeri din 2024, s-a speculat foarte mult că Donald Trump a intenționat să candideze din nou în 2024, cred că este pusă în acest moment sub semnul întrebării, având în vedere încă o dată că mulți dintre susținătorii săi, inclusiv din Congres, nu pot accepta așa ceva. Adică cea mai mare democrație a lumii să fie pusă într-o asemenea situație în care reprezentanții Secret Service al poliției Capitoliului să fie cu armele scoase în interiorul Congresului American, să vedem protestatari chiar în sala Senatului, în sala de ședințe a Senatului American, este încă o dată fără precedent, este sigur o rușine până la urmă pentru democrația americană, iar Donald Trump nu va fi iertat pentru așa ceva. Asta înseamnă și consecințe legale. Vedem un mesaj pe Twitter al lui Donald Trump de acum 12 minute în care le cere protestatarilor să rămână pașnici. Da, asta e schimbarea de care vorbeam. Da, fără violență, în contextul în care ocuparea efectivă s-a făcut, evident, prin violență. Citesc, tocmai cum spunea Remus Ștefuriaș, citesc pagina de socializare Facebook-ul celor de la Fox News, care vorbesc despre, da, intrare în forță, despre spargerea de uși, despre folosirea armelor de foc, despre folosirea gazelor deja lacrimogene în interiorul Congresului și așa mai departe. Da, practic vom vedea forțe de poliție mobilizate, Garda Națională va fi mobilizată, deja a fost anunțat acest lucru, începând cu ora 6 în Statele Unite va fi un fel de stare de urgență, să o numim așa, populația nu va mai avea voie să circule pe străzi, iar dacă această prezență a protestatarilor se va prelungi, nu putem exclude nicio evacuare forțată. Așa ceva nu cred că, repet, o asemenea desfășurare de forțe subminează întreg establishmentul democratic american. Sigur, fie și numai simbolic, pentru că, bun, protestatarii vor putea sta acolo câteva ore, poate o zi, două, până la urmă factorii decizionali cheie din democrația americană, respectiv Congresul, majoritatea și minoritatea, majoritatea democrată, minoritatea republicană, au acceptat rezultatul alegerilor. Vicepreședintele Trump, vicepreședintele Pence a rupt practic a respins orice intenție eventuală a lui Donald Trump de a-l folosi în această încercare de nerecunoașterea rezultatului alegerilor. Prin urmare, aliații lui Donald Trump sunt tot mai puțini, iar după acest episod nu cred că va mai îndrăzni vreun congresman american să
susțină asemenea derapaje care efectiv sunt fără precedent în democrația americană. Și dacă îmi dai voie, cred că ceea ce se întâmplă în seara asta este și o mare lovitură pentru Partidul Republican. Și așa, există o fisură în interiorul partidului, adică există un grup de parlamentari, de congresmeni care au susținut platforma lui Trump și chiar ei au venit astăzi și au cerut cumva nevalidarea voturilor din anumite state. Deci și între acești congresmeni republicani și cei care au mers pe respectarea Constituției, conduși de senatorul Mitchell și vicepreședintele Mike Pence, a apărut o fractură destul de puternică. Corect. Iar ceea ce se întâmplă acum, eu cred că într-un mod destul de brutal îi pune într-o lumină foarte proastă pe cei care susțin, republicanii care susțin platforma politica lui Donald Trump. Absolut, absolut. E foarte corect observația. Pe de altă parte, inclusiv aceștia vor fi forțați să facă un pas în spate. Deja vedeam unul dintre cei 10, dacă nu mă înșel, membri ai Congresului. Senatului. Cei 10 senatului. Sunt din Senat și sunt... Când zic Congresul înglobează. Da, înglobează pe mândru. Cu toții sunt vreo 150, să știi, Remus. Da. Dar, bun, sunt mai mulți, dar la nivelul Senatului, într-adevăr, mai puțin, dar văd că unul dintre aceștia care l-a luat într-o declarație chiar de acum 10 minute o poziție foarte fermă de condamnare a acestor mișcări și, evident, făcând un apel către președinte de a transmite mesajele necesare pentru că acești oameni să se retragă. Deocamdată, prin mesajul transmis pe Twitter de președinte, este așa jumătate de pas făcut. Un apel ferm adresat protestatarilor de a părăsi această zonă și cred că din acest punct de vedere evident este o eroare. O eventuală situație în care vom vedea confruntări deschise între forțele de ordine și protestatari pe treptele sau în interiorul Capitoliului, încă o dată e fără precedent și, într-adevăr, va crea răni adânci în interiorul Partidului Republican, va legitima și mai mult, până la urmă, tabăra democrată și președinția lui Joe Biden, într-un asemenea context, va fi așteptată cu și mai multă speranță și, mă rog, deschidere din partea nu doar a, să spunem, observatorilor externi, dar și a societății americane. Da, vedeți imagini din plenul, da? Sării de ședință, imagini fără precedent, cum se ascund, da, se practic se ascundeau sub fotoliile Congresului cei care nu au reușit să plece, probabil că din staful da, Capitolului, exact, angajați din pare mai degrabă oameni de acolo, da, din, oricum, da. pentru telespectatori și pentru toți cei sunt care imagini scuză-mă, pe care le vezi atunci când o clădire oficială e luată cu asalt de teroriști. Da, și da. Am văzut imaginea asta pe la sala Bataclan și... Exact. Congresmenii sunt împărțiți în mai multe clădiri. Capitoliu, hai să spunem, e clădirea simbolică centrală, însă cea mai mare parte a congresmenilor își desfășoară activitatea în alte zone. E adevărat că în acest context în care se... era programată și astăzi această ședință a Senatului de recunoaștere, de validare, să spunem, a electorilor care cele din numără l-au ales președinte pe Joe Biden. Într-adevăr, în contextul acestei ședințe erau mai mulți membri ai Congresului în această clădire centrală. Dar o parte, așa cum spuneam, sunt în alte clădiri. E un întreg sistem de tuneluri sub aceste clădiri. Am trecut prin aceste zone și nu cred că se pune problema ca membrii Congresului să fie puși în pericol, însă cu toate acestea vedem protestatari în interiorul clădirii centrale și... Bun, eu mă declar șocat de Remus Tefurac, tu ai lucrat la Washington, repet, ai fost director de cabinet al ambasadorului George Mayor. Ai fost în 2016, exact în momentul în care Trump a fost ales președinte al Statelor Unite, într-un context la fel
extrem de tensionat, cu niște alegeri extrem de tensionate. Ce crezi că îl face pe Donald Trump să nu-și recunoască înfrângerea? E o chestiune, este o frică de a fi pus sub acuzare? Sunt anumite lucruri care îi se pot întâmpla lui Donald Trump? Până la urmă, orice bătălie politică, din ceea ce știu și am văzut din trecutul Donald Trump, Donald Trump a pierdut și a câștigat de-a lungul carierei lui de om de afaceri. A pierdut, a câștigat, a știut să revină. Adică nu e genul de om care nu a pierdut, să spunem așa, la viața lui. A pierdut miliarde și a pierdut la un moment dat întregul imperiu de afaceri. A revenit, în fine. De ce nu renunță? E adevărat, dar... De ce nu renunță? E și o chestiune psihologică. Donald Trump, întreaga sa viață, activitate profesională, carieră, a pozat în câștigător, în învingător. Chiar și în momentul în care în zona afacerilor, poate n-a avut succes, niciodată nu a recunoscut că ar fi făcut ceva greșit, că ar fi pierdut. Dimpotrivă, el întotdeauna a jucat această carte a învingătorului, a câștigătorului. În acest context al alegerilor prezidențiale, sigur, Donald Trump are în spate susținerea vreo 70 de milioane de alegători, cel mai mare număr de voturi pe care l-a luat vreodată vreun candidat republican. Prin urmare, sigur, se bazează pe această legitimitate, chiar dacă numărul său de voturi este mai mic decât cel obținut de Joe Biden. Dar totuși un număr, încă o dată, peste 70 de milioane de voturi, un număr foarte mare. Bănuiala mea este legată și de faptul că Donald Trump joacă această carte, să spunem, și are acest tip de atitudine pentru a-și consolida sprijinul în exteriorul acestei baze foarte radicale de susținători ai săi, tocmai în perspectiva unei viitoare candidaturi în 2024. Să nu uităm, în 2016 am fost observator, sigur, dar la campania electorală de atunci am fost în foarte multe state, împreună cu mai mulți diplomați, am văzut disputele de atunci. Nici atunci, evident, Partidul Republican nu l-a acceptat pe Donald Trump. Partidul Republican a fost forțat să-l accepte pe Donald Trump ca urmare a rezultatelor în alegerile primare. Donald Trump poate să mizeze pe același tip de strategie în 2024, având susținerea sigură, loială a unui grup foarte radical de susținători, fără de care niciun candidat republican n-ar putea spera să câștige alegerile. Și sigur, procesul de selectare a viitorului candidat este unul democratic, oamenii aleg, nu elitele de partid, cum se întâmplă la noi în Statele Unite, oamenii aleg candidații partidelor pentru alegerile prezidențiale, iar dacă Donald Trump intenționează să joace această carte și în 2024, sigur că inclusiv prin aceste atitudini de stimulare a teoriilor conspirației, a neîncrederii în rezultatul alegerilor, a atitudinii... Deci intuiește Muște Furiac în concluzie că își pregătește practic o bază pentru a candida absolut, în 2024. Eu cred alături, acest lucru... În opinia mea, cred că și-a pregătit. După seara de asta, da, va fi mult mai greu. Alături de noi, fostul consilier prezidențial, profesorul Iulian Chifu. Bună seara, mulțumesc pentru prezență. Bună seara. Vă rog, cum vedeți imaginile astea? Cum am putea să interpretăm, cum vedeți din perspectiva dumneavoastră ce se întâmplă la Washington și care ar putea fi consecințele pentru lume în general? Pentru că, repet, situația este fără precedent. Practic, America pare un teatru de război. Ce pot să spun? Tristețe maximă și iată unde duce irresponsabilitatea și cum arată democrația aceasta fără meritocrație, fără responsabilitate, fără instituții, fără lege, în care un om dă foc la o țară. Până la urmă, Trump s-a bătut cu toată lumea, cu democrații, cu Joe Biden, cu Partidul Republican mai nou, acum și cu vicepreședintele său, până la urmă încotro merge. Nu o să fiu de acord, îmi pare rău că am auzit doar finalul unei expuneri anterioare. Cele 70 de milioane de voturi nu sunt ale lui Donald Trump, sunt ale Partidului Republican, ale candidaților republicani, ale infrastructurii
republicane și ale unei zone extreme, trumpiste, care crede în toate poveștile pe care le-a debitat în ultimii 4 ani. Încă o dată, un președinte irresponsabil. Când incit la ură, când aduci lumea în prim plan, după care nu știi cum să mai dai Twitter să calmezi când ți-au intrat în Congres, rețineți că în Statele Unite președintele este șeful executivului, deci responsabil inclusiv pentru ordinea publică. După mine, în momentul de față, toată epoca Trump s-a încheiat, în niciun caz vise pentru 2024. Pentru mine, Donald Trump n-are decât o singură ieșire și probabil o va afla acum cu întoarcerea vicepreședintelui la Casa Albă. Trebuie să iasă public să anunțe că concede aceste alegeri, că noul președinte este Joe Biden. Și în orice caz, toată această nebunie va antrena responsabilități majore pentru persoana Donald Trump. Uitați-vă cam ce reacții există astăzi, inclusiv de la cei care altfel ar fi spus că votează în plen blocarea sau, mă rog, întârzierea, mai exact, acele obiecții pe care le-ar face unii dintre un senator și un republican și care ar urma a fi discutate. În momentul de față, cred că Donald Trump este extrem de singur. Oamenii aceia incitanți până la urmă sunt și nu sunt vinovați, toți sunt responsabili și vor plăti, dar nebunia cea mai mare vine din ceea ce a ajuns să devină democrație atunci când, iată, și cu social media, și cu emoții în loc de rațiune, și cu ignorarea instituțiilor, a legilor, asta nu este democrație și asta în niciun caz nu a fost stabilit de părinții fondatori ai națiunii americane. Dacă luăm în calcul mesajul de pe Twitter de acum deja 20 de minute, este evident că Donald Trump nici el nu mai poate să stăpânească sau să influențeze ce se va întâmpla în minutele următoare. Da? E greu de crezut că mai controlează the mob, da? Masa de oameni care practic a luat ceea ce este de spus este că totuși au fost evacuați și vicepreședintele și congresmenii, senatorii. Deci ei sunt în siguranță în momentul de față, că forțele de ordine într-un fel sau altul vor intra și vor curăța Congresul și că toți cei care au încălcat aceste reguli intră în spațiul diferitelor categorii de responsabilități în funcție de ce a făcut fiecare. Da. Știți că revin totuși din acesta pe scaunul președintelui senatului n-ajută. Încă nu vedem, repet, s-au folosit gaze lacrimogene în clădirea Capitolului. Pe de altă parte, America, să spun așa, jurnalistic arde de peste mai bine de jumătate de an. Anul trecut am văzut orașe importante, metropole americane, care au luat foc la propriu după protestele violente ale grupării, organizației, că este și o grupare și o organizație în sine, Black Lives Matter. Jafuri, crime, violențe, incendieri și așa mai departe. Vedeți mesajul lui Mike Pence, o să rog pe colegi să mi-l dați aici să-l pot să citesc, să-l traducem. Da, violențele Violența și distrugerea da? Care au loc acum la Capitolul Statelor trebuie Unite, să înceteze acum. Trebuie să se oprească. Oricine este implicat trebuie să respecte legea și ofițerii și să respecte forțele de ordine și să părăsească imediat clădirea, spune vicepreședintele Statelor Unite. Mulțumesc, domnule Chifu, pentru intervenție. Relatăm în direct ce se întâmplă. Sunt lucruri fără precedent. Greu de imaginat că s-ar fi putut întâmpla așa ceva în Statele Unite. CNN relatează că o femeie a fost împușcată mortal și a pierdut viața. Cel mai probabil, bănuiesc că e vorba despre un protestatar care a intrat cu forța în clădirea Capitolului și mă gândesc tot așa, văzând imaginile deja de 40 de minute, că un ofițer da, de la Secret Service a folosit arma din dotare, violențe în Capitoliu, vedeți forțele de ordine, da? Efectiv bătăi fără a fi folosite armele din dotare de către forțele de ordine, este poliția Capitolului care se bate, e bătaie de stradă, să spun așa, e o bătaie de stradă
indirect, vedeți, în clădirea Capitolului Statelor Unite, care este forul democrației, este punctul zero al democrației americane, da, Parlamentul, să spun așa, a Statelor Unite, clădirea Congresului Capitol Hill din Washington, unde practic orașul a fost introdus în stare de alertă, este tot orașul blocat, este interzisă deplasarea după ora 18, ora Statelor Unite. Vedeți, lucrurile astea se întâmplă în direct. Regizorul Bobby Păunescu este alături de noi. Bună seara, mulțumesc pentru intervenție. La fel, cunoașteți bine ce se întâmplă în Statele Unite, ați locuit, ați muncit acolo. Da. Că, dacă îmi permiteți, eu cred că sunt momente în care e bine să stăm și să ne uităm și să vedem care va fi rezultatul unei astfel de acțiuni, pentru că atât președintele Trump, cât și, să spunem, cei apropiați lui, nu i-am văzut acolo, nu știu să fi văzut undeva că este funcțiunea de stat dată de Trump, de președintele Trump, nu avem niciodată, nu sunt date în sensul ăsta. O mică precizare, înainte de a lua cu asalt clădirea Capitolului, Donald Trump a ținut un speech în fața protestatarilor și a spus că nu va recunoaște niciodată, înfrângerea în fața lui Biden. O informație de ultimă oră, Trump a anunțat că va trimite Garda Națională la Washington, da, în capitala administrativă a statului. Problema este, dacă îmi permiteți, doar că spunem, nu sunt mineri, deci a face o comparație că ăștia sunt mineri, pentru că vorbim de 70 de milioane de oameni care l-au votat pe Donald Trump, repet, nu merg nici într-o direcție, nici în alta. Nu cred că e bine să ne lansăm acum în declarații de genul și-au permis să intre pe stele parlamentar sau congresmen sau așa mai departe, pentru că tocmai aici este ceea ce defectul democrației noastre, că odată ajuns parlamentar, devii șeful țării și cum mai departe. Se vorbea de părinții fondatori ai Americii. La baza acestei constituții este we the people, noi poporul. Deci în America poporul are alege, așa cum foarte bine a spus Rochifu mai devreme, poporul alege și candidații și cei care câștigă sunt civil servants, sunt servitorii cetățenilor. Deci nu sunt șefii cetățenilor cum sunt la noi. Deci sunt servitorii cetățenilor. Deci populația îi alege, populația îi plătește, se întâmplă și la noi, numai că ei trebuie să asculte ce spune populația. Acum, fiind rezultatul alegerilor pe muche de cuțit, da, fiind toate discuțiile cu oameni care au, cu cetățeni de culoare care au protestat împotriva acestei mișcări Black Lives Matter, care spuneau, domnule, nu ne mai țineți voi apărarea asta timp că am avut 8 ani președinte de culoare. Dar, deci, repet, nu vreau să mă mic spre direcție nici în alta, încerc să țin echilibru. Mesajele când au început violențele, să spunem acolo, din partea președintelui Trump, din ce am citit pe social media, că, mă rog, la televiziunile de acolo sunt tot felul de, ca și la noi, curente. Și ideea este că cer să se renunțe la, să nu existe violențe, să nu se intervină gărzile și mai departe, însă nu uitați că în timpul campaniei electorale mai toate asociațiile polițiștilor, celor care protejează legea, s-au declarat susținători totali ai președintelui Trump. Deci vom avea o situație. Da, Bobby Păunescu, cum poate opri, dacă întreb te cum poate opri Donald Trump investirea, certificarea alegerii Joe Biden în funcția de președinte, pentru că ai văzut, Mike Pence a spus că nu se va opune certificării. Mâine, poimine, chiar dacă, să spunem, protestatarii vor pleca, dacă mai rămân 2-3 zile, până la urmă Congresul se va întâlni din nou în ședință, Senatul și Congresul, și va certifica alegerea lui Biden, sau se poate întâmpla altceva, nu știu, Trump să instaureze starea de... Da, se poate întâmpla altceva, așa cum s-a întâmplat și la noi.
Sper să nu se întâmple să degenereze violențele, să existe, încă nu știu dacă este confirmată pierderea unei vieți. Orice persoană acolo contează foarte mult, așa cum am văzut că violențele din partea cealaltă, sunt un an de zile, a început, a avut, să spunem, izvorul în uciderea cetățeanului de culoare, iar urmarea acestui fapt a urmat distrugeri imense, mitinguri și așa mai departe, care au fost susținute în mod total deci de către cei din partea stângă, să zicem, cei din partea democrată, care erau sigur susținători acolo și au urmat, dacă vă aduceți aminte, eu încerc să fac o trecere în revistă ca să vedem cum s-a ajuns aici. Au urmat o cerere din partea celor din Partidul Democrat de a reduce bugetele alocate forțelor de ordine. Acest lucru a dus ca forțele de ordine să se declare total pentru și foarte mare parte a populației pentru Donald Trump, fiindu-le frică că nu sunt protejați. Nu o să nu mai vină oameni, eu știu, vedete, să spună că, domne, trebuie luat banii forțelor de ordine, că, uite, omoară oameni și așa mai departe. Mulțumesc pentru intervenție. Mai avem 30 de secunde, intrăm în pauza comercială. Pe final vedeți imaginile, da, mașinilor de poliție, practic gonind pe autostradă, mergând evident către clădirea Capitolului. Repet informația, Donald Trump a cerut gărzii naționale să meargă la Washington, nu este foarte clar pentru ce. Vedem cum evoluează situația în direct, relatăm pe baza informațiilor. Repet, o singură persoană a fost practic împușcată, o femeie, a cărei stare de sănătate este critică, relatează presa americană, după ce protestatarii pro-Trump au cucerit la propriu, da, clădirea Capitolului după ședința de certificare a alegerii președintelui Biden în funcție. Scurtă pauză, rămâneți alături de noi.